Avem o inițiativă pentru reducerea acestei taxe pe ambalaj. O așteptăm să vină din Senat. A fost inițiat aici în Comisia pentru Agricultură, sunt unul din semnatari. Am înțeles. Și acolo propuneți ca... Reducerea acestui preț pentru o perioadă de 2 ani de zile, ca să le dăm posibilitatea să vedem cum facem cu aceste OTR-uri. Adică exact să creați această perioadă de grație. Da, da, pentru că i-am pus în fața faptului împlinit. OTR-urile toate sunt în proces, pentru că ele în realitate n-au făcut niciun fel de reciclare. Și acum au primit acei bani absolut de pomană, nu i-a verificat nimeni. Și nu e vina agentului economic. Agentul economic a fost trimis la 10 instituții, da? A plătit. Deci în loc să-l lase să ducă la 20-30, s-a dus, a plătit și acum n-are cu ce să mai fac contract. Că nu mai există. Parem de acum încolo să nu-i omorăm în următorii 2 ani de zile, să găsim o posibilitate să începem cu adevărat să reciclăm deșeurile. Deci, în realitate, în România nu se reciclează deșeurile. Încă.